Acum vă prezentăm lotul județean al clubului Tai Chi Do Rio, component la campionatele naționale. Bardescu Ștefan, campion la categoria 75 de kg. Avram Florin, campion la categoria 65 de kg. Cărjaliu Bogdan, campion național și vicecampion național anul trecut. Băcăriu Gabriel, vicecampion național. Marcel, campion național. Bardescu Ștefan, unul dintre cei mai buni componenți al lotului Tai Chi Do Rio. Surcanu Vasile, un foarte bun luptător în perspectivă. Reprezentăm pe Onghiun Genu din Turcia, centură neagră 2 de ani în Thai Boxing, campion la categoria 75 de kg în Turcia, la Kickboxing, Thai Boxing, ce a venit la noi să ne ofere o demonstrație și, pentru un schimb de experiență, vom face un meci demonstrativ de semicontact între Sensei Ilașcu Marcel și Onghiun Genu. Prin aceasta, clubul condus de domnul Sensei Ilașcu Marcel arată viitorilor campioni și viitorilor și doritorilor învățăcei al domnului Sensei că avem printre noi și campioni din alte țări. O seceră făcută de domnul Ilașcu Marcel, urmate cu niște brațe la nivel Jordan și o tăincă de picioare amplă. O tăincă foarte frumoasă de picioare a lui Onghiun. Lovitură amplă din întoarcere. O combinație de brațe cu picioare. Se repetă aceleași serii, schimburi de picioare. Din cele prezentate, puteți observa stilurile a două școli de karate.